Și când pleci? Vineri, cu sora mea și Dan. Și eu ce fac o săptămână întreagă? Muncești. Ăla e copoul? Care? Ăla care se vede acolo. Păi, ce altceva ar putea să fie? Acolo e crematoriul. Cred că aici se vede mișto seara. Da. Super. Dar pe partea ailaltă. Unde? Acolo, spre centru, se văd luminile orașului, bulevardele. Lucian, dar pe mine când mă aduci aici seara? Vreau să te aduc seara, dar vreau mai întâi să văd dacă îți place. Dacă o de tata unde m-ai adus, Ce o să zică? aici o aduce pe mama la cină. Da. Știe că vrem să ne căsătorim? El visează. Mi-a zis că el nu crede că o să ne despărțim vreodată. Vrei să fii soția mea? Nu. Nu vreau să fiu soția ta. De ce? Ești prost? Măcar ai inel? Nu. Păi și atunci? Eu vreau să mă duc în Spania. Și nu 2 sau 3 zile. O lună. Că de-aia se cheamă luna de miere. Lucida, noi nu o să fim din aia care nu iese din apartament vreo 3 zile, nu? Nu. Așa. Și să știi că eu nu vreau copii. Eu vreau protocopii Și pseudocopii, și pseudopode. dar fără spermatofide. Fără. Ce să-ți spun? De parcă spermatozoizii nu ți-ar fi de ajuns. Lucian, Ce s-a întâmplat? Melania? nu o să mă mai iubești. Dacă zic, nu o să mă mai iubești, o să mă urăști. O să miști că sunt curvă. Nu o să vrei să mai vorbești cu mine. O să mă disprețuiești. O să te uiți la mine și apoi o să te ridici și să pleci. Melania, termină. Vino la mine în brațe și spune-mi ce s-a întâmplat. Nu. Nu pot. Mi-e frică. Mi-e rușine. Nu pot. Ok, dar zi-mi ce s-a întâmplat. Trebuia să merg cu Cristina și să luăm câteva țigări. Aveam toți banii pregătiți. Trebuia doar să mă întâlnesc cu tipul ăla și să-i dau banii. Totul era ok. Am mers la el, că știa Cristina unde stă. Cum? Și Cristina unde era? Adică m-a întrebat dacă Ok. Am înțeles. mă urăști. Știam că o să mă urăști. Ți-e silă de mine. Nu vrei să mă mai vezi. Ți-e rușine. Melania, termină. Dacă ai muri azi, care ar fi cel mai mare regret al tău? Că nu am terminat liceul ăsta amărât. Hai mă, că eu vorbeam serios. Aș regreta dacă ar trebui să te împart cu altcineva.
Vrei să-ți spun părerea mea despre chestia asta? Dar ce ai putea să-mi spui? Adică nici nu te interesează. Ba da, dar cred că știu deja ce vrei să-mi spui. Da? Ce? Bine, zi. Ok. Shit, Iosif, vino repede, Ce mai s-a întâmplat? Man, tu strica mufa asta. Care mufă, man? Ce se... Mufa moșului, nu știu ce. Hai, bagă pe aia la altă. Stai. Hai, vezi că e aia verde. Nu e aia verde, n-ai treabă, man. A mea, și atunci care? Bine, bagă în aia roșii. Stai, nu mai ți la nimic, mă intimidezi. Man, termin ăștia de zis, nu pot să-i opresc. Dar n-am ce să fac, man, stai așa. Hai că termin ăștia. Băi, microfonul ăsta. Hai că am băgat ăsta, gata. Nu înțeleg. Te-ai văzut ieri cu Lucian? Da, foarte puțin. De ce te vezi cu el? Ce vrei să spui? Hai să mergem mâine cu trenul. Ai nebunit? Unde să mergem? Niciunde, oriunde. Ce fel de întrebare e asta? Nu contează, chiar dacă mergem din gara mare o singură stație. Ne murdărim sufletele cu miros de vagon, ca și cum am mușcat din banchetele jegoase și murdărim oamenii din compartimente cu priviri strâmbe și mânioase, dezgustate. Ne derulăm ca un film, pe culoare, din vagon în vagon, sfidând orice regulă de bun simț. De când te gândești tu la bun simț? De când mă acuz tu de toate monstruozitățile care ni se întâmplă? Păi, ești uneori un mic monstru. Suntem. Suntem. Melania e o fraieră. Cum ar putea să-l aleagă pe Lucian? Ce înțelege el? El cerșește doar mila. Noi nu suntem așa. Suntem puternice. Pe dracu. Poate doar eu am ceva putere. Melania e o bleagă. Mereu a fost. E slăbiciunea mea totuși și e atât de izbitor de sinceră și de greu de acceptat felul în care spune lucrurilor pe nume. Subtilitatea și finețea ei, totuși, cine să o mai înțeleagă? Nu le potrivește chiar bine în ultimul timp. Mi ocupă atât loc din minte. Trebuie să vorbesc cu ea, dar despre ce aș putea vorbi cu ea? E o încăpățânată, la fel ca mine. Am senzația că povestea asta nu se va sfârși niciodată. De fapt, despre ce poveste este vorba? Refuz să accept vreun rol aici. Vorbesc prostii. Am deja unul foarte important. Și am să le deschid ochii. Sau am să-mi deschid ochii. Sau... Nu mai înțeleg pe Melanie. Nu înțeleg ce vrea. Adică, ok, am înțeles că nu poate să mă iubească. Se comportă ca și cum i-ar fi milă de mine. Că, vezi, Doamne, să nu mă facă să sufăr. Păi dacă tot își pune problema asta, orice ar face, pentru mine tot o să iasă prost. O să ne despărțim și o să ajungă iarăși în brațele Cristinei. N-are nimic de pierdut. Și doar Cristina știe că Melania o să se întoarcă întotdeauna la ea. Eu am visat azi noapte că Lucian s-a sinucis.
A lăsat un bilet pe care scria: nu mai rezist. Știu că probabil o să spuneți că sunt un rău prost pentru că m-am sinucis. În fine, nu mă interesează ce credeți voi. Oricum nu m-ați fi înțeles niciodată. Singurii care vor putea să mă înțeleagă vreodată sunt cei care au fost și ei blestemați să trăiască cu obsesia de a fi greșit, de a fi pierdut ceea ce iubeau cel mai mult din cauza unei greșeli pe care au făcut-o. O greșeală care a schimbat totul, pentru totdeauna. Știu că a trecut mult timp de atunci până acum, dar dacă m-am sinucis abia acum, e pentru că încă mai speram că lucrurile se vor schimba. Dar mi-am dat seama că situația asta nu o să se mai schimbe vreodată. Pe curând. Așa scria. Îmi amintesc perfect. Mi-e frică. Nu mai pot să-i fac asta lui Lucian. Îl termină toată povestea asta. A fost poza. Și apoi Rama. Și acum noi. Y ahora nosotros. E alora noi.